Ah, hai că e bun. După primele încercări și George s-ar putea să Nu, la aia neagră zic eu că nu termină repede. Nu. Aia a lăsat, să merge în continuu. a lăsat cel mai bun pentru sfârșit. Ai energizer la ea? Nu am schimbat bateriile. Dar chiar ați putea să fac treaba. Ar putea să știi. Schimbă. Uite că, da, contează, mă. Nici nu am văzut. Hai, Iuliane. Nu pot să cred, mă. Cum, atât îmi duce 3 metri, mă? Asta să terminăm bateriile? Da, deci chiar... Chiar nașpa rău de tot. Și nu-i vina Cred că ai lui. o scurgere de... De curent. De curent. Un OSN pe aici ceva? Bai, nu pot să Ia. cred. Nu, e clar. Un scurt? Varză. E un scurt undeva, nu știu. Da. Prea, e ciudat treaba. Da, nu știu, nu se poate să ne cheia atâta. Ori ți-au dat, știi că mai au de alea cu baterii, vine lumea și le... Le duce înapoi. Le condiționat. Băi, de sigilat, totuși. Au zis că fac și eu afacere, pe alea le-au sigilat. Hai, mă, Iuliane. A, e clar, bateriile proaste. Am luat și multe. Că erau ieftine, nu? Și noi la fel. Mai rămân la oferte, nu se vede nimic. Da, uite și tu. Da, mă. Da. Hai, încă puțin. N-ai vinci, n-ai? Acum, dacă... Stop, mai am baterii. Eu oricum mai scrie multe. Bă, da, cât un metru fiecare și mai cât mai sunt. Câte ai? Pe asta ziceam, oare ajung? Nu, nasol, e nasol, într-adevăr să te lase benzina acum.